Atunci când ajungi să ai un dosar, demonstrezi că nu a fost o intenție de anul, ci pur și simplu situația economică, situația financiară. Dar de ce nu trebuie să ajungi până la instanță să demonstrezi? Eu cred că informațiile domnului ministru, văzând cifrele, l-au făcut să încerce să găsească o măsură coercitivă, pentru că sunt convins că sunt foarte mulți antreprenori care sunt în situația de a nu-și plăti. Nu putem să-i băgăm pe toți în aceeași oală. Poate mulți dintre ei nu mai au de unde. Cei de bună credință n-au ce se teamă. Pe de altă parte, cei care au făcut lucrurile astea și n-au plătit la timp dările către stat... 60 de zile. Serios, adică nu vorbim... Este doar proiect. Două luni de întârziere și gata, risc să fii mergi la închisoare. Nu, hai să nu creadă telespectatorii că 60 de zile, dacă nu și-au plătit, gata, așa e și unul zia, vine și le-a la pușcărie. Nu exclusă modul ăsta de abordare, cu siguranță este mult mai maleabilă, dar e o măsură care... Domnul ministru încearcă să o propună văzând cifrele. Haideți și să vă spun un lucru. Ce se întâmplă exact dacă un angajator este prins că, nu știu, își plătește o parte din angajați la negru? Adică au o carte de muncă pe salariul minim cred și restul banilor sunt deja. Sunt amenzi. Avem asta. Sunt amenzi, da? Avem asta sancțiune. Da, avem sancțiune, amenzi. Păi nu e mai simplu pentru un angajator să procedeze așa decât să riște să ajungă la închisoare dacă le trece toți banii pe cartea de muncă? Ne plecăm de la bună credință și toți antreprenorii trebuie să... Păi nu plecați de la bună credință din moment ce introduceți o sancțiune penală pentru cineva care întârzie la plata... Este un proiect. Această este un măsură proiect a mai funcționat și n-a fost eficientă, ca atare a fost scoasă. Eu sunt convins că această măsură nu poate va fi perfectată nu sau... va fi acceptată